Bună, dragilor, și bine ați revenit pe canalul meu. Noi doar ce ne-am trezit, pentru că am adormit-o pe Sara și am adormit și eu. Sara, haide! Iar acum vrem să mergem să facem ouă roșii și să facem cozonaci. Așa-i? Da, vreau să fac ouă roșii și cozonac. Bine, nu o să fac doar roșii, o să fac și alte culori. Și vreau să fac și un cozonac. Și o să am ajutorul Sarei, bineînțeles. Deja te-ai scris cu pixul. E frumos? Da. Ba, nu! Cine spală, mami? De ce te desenezi cu pixul? Uite, cine e acolo? Sara? Da. Asta fiind spuse, o să vă iau cu mine în bucătărie și o să mergem să gătim. Gătești și tu cu mami? Da, este puțin mofturoasă pentru că, după cum v-am spus, ea doar ce s-a trezit. Și se desenează cu pixul. Acum o să vă spun ingredientele și modul de preparare. Iar că am să pun un time-up. Și o să mă apuc de treabă ca să nu mai vorbesc în timp ce frământ cozonacii. Sper să-mi și dea Sara carnețelul să pot să vă spun tot ce trebuie. Și la ingrediente o să aveți nevoie de 150 g de unt, un cup de drojdie, 180 g de zahăr, 4 gălbenușuri, 70 ml ulei, arome, esențe de care vreți voi, care vă place, 550 de grame de făină și 350 de ml de lapte. Iar pentru umplutură aveți nevoie de 4 albușuri, 200 de grame de nucă, 15-20 de grame de cacao și arome care vă place vouă mai mult. Eu o să folosesc în cremă, o să folosesc esență de arom, iar în aluatul cozonacului o să pun Sara, nu este băi mami, o să pun esență de portocale și coajă de lămâie. Nu știu dacă o să mai pun, cred că o să pun și un piculeț, două de zahăr vanilar. Acum o să mă apuc de treabă să frământ cozonacul, să-l las la dospit, iar după o să mă apuc să vopsesc o alături de Sara, bineînțeles. Mi-am pregătit toate ingredientele aici, de care am nevoie. Sara deja s-a apucat de treabă. Am pus niște, mulțumesc, lapte la fiert, în care o să adaug două linguri de făină și se amestecă bine, bine, bine de tot. După ce o să fac lucrul ăsta, o să las la răcit. Laptele meu deja s-a încălzit. Am laptele aici, în care o să dau două linguri de făină. Dintr-aia la cup, dar mi-am dat seama că nu am, așa că o să folosesc două pliculețe de drojdie uscată, în care o să adaug două linguri de zahăr, se amestecă bine, bine, bine de tot și se pune peste amestecul din lapte, dar amestecul din lapte nu trebuie să mai fie fierbinte, trebuie să fie doar călduț. Și acum mă ocup de astea două. Cam așa arată, nu prea pot să vă arăt bine pentru că mi este să nu curgă și o să las în jur de 10 minute. I-am spart și Sarei un ou acolo
ca să se joace și ea să stea cu mine. Am pus aici gălbenușurile cu zahăr, o să adaug esență de portocale, coajă de lămâie, jumătate din cantitatea de unt și o să amestec bine, bine, bine de tot. Iar după o să adaug și făina și o să încep să frământ, o să pun și restul de ulei și restul de unt. Care a pus apă și a pus jumate pe jos. Am adăugat aici coajă de lămâie, zahărul, gălbenușurile. O să amestec bine, bine de tot. Până se topește puțin zahărul. După aceea o să adaug 3 sferturi din cantitatea de unt și restul de lapte. Cam așa trebuie să arate. O să adaug unt. 3 sferturi din cantitatea de unt și o să pun și restul de lapte. Acum o să adaug maiaua, cam așa arată, a crescut foarte, foarte mult deja. O să o pun aici. Am adăugat și restul de făină, o să adaug restul de unt și uleiul, 70 de ml de ulei, sara care și ea face cozonaci. Și o să mă pun la frământat cam 20 de minute și o să vă arăt rezultatul final după. Acum o să iau albușurile, 200 de grame de zahăr pe care o să-l combin cu câteva plicuri de zahăr vanilat. O să amestec bine, o să pun 200 de grame de nuci și esență de rom, bineînțeles. Și o să încep prin a pune 4 pliculețe de zahăr vanilat prima și prima dată. Și cu crema. Acum o să las și crema să se odihnească până ce aluatul este gata. După o să întindem foile, o să umplem cozonacii și o să-i băgăm la cuptor. Și sara, care este toată murdară. A crescut, s-a triplat față de cum era când l-am pus. Vedeți că are și cojile de lămâie și un degețel de arsarei. Acum o să mă apuc să facem cozonacii. Do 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 do
cozonacii de făcut, cam așa arată. Ăsta l-am făcut mai înainte și a început să crească deja. Sper să înțelegeți ceva pentru că sunt cu Sara în brațe. Acum o să-i mai las să crească. Iar după o să îi bag la cuptor. Cuptorul preîncălzit la 150 de grade cu ventilație. Așa arată cozonacii. I-am dat cu ou și cu lapte și am presărat puțin zahăr deasupra. Acum o să-i bag la cuptor. 150 de grade. Cuptor ventilat. Și ouăle, cam așa arată. Nu sunt ele cele mai strălucite ouă, pentru că vopsea nu a fost atât de bună. Este prima dată când am luat vopsea Avanti, cred că se chema, în care se punea 300 de grame de apă, 300 de grame, 300 de mililitri de apă și plicul de culoare, iar după se punea câte 3 ouă în apă și lăsam 8 minute să fiarbă. Unele au ieșit, ăsta îmi place cel mai mult, uitați ce verde frumos și mat are, încă nu este uscat foarte bine, vedeți că ele sunt mate așa, și ăsta de aici a ieșit bine și ăsta, da, dar sunt drăguțele și pline de sticăre pe care le-a lipit Sara. Cozonacii din cuptor, cam așa arată. Sunt foarte, foarte moi și miros super, super bine. Am să tai unul și am să vă arăt și în interior cum arată. Așa arată și în interior. Arată foarte, foarte bine și miros super, super bine. Acum nu se văd ei chiar bine, bine de tot, pentru că sunt fierbinți. Abia am scos din cuptor. Dar vedeți că arată foarte, foarte bine. Hei, dragilor, am ajuns și la finalul clipului de astăzi. Eu sunt foarte obosită, pentru că ați văzut, am făcut toată treaba alături de Sara și am avut super murdară bucătăria la urmă și am tot spălat vase și ce am murdărit eu plus ce am murdărit și Sara. Acum mă apuc să strâng în cameră pentru că a făcut dezastru. După o să mergem să facem duș și o să ne punem în pat la somn. Așa că eu vă pup, vă îmbrățișez cu drag și nu uitați, dacă v-a plăcut clipul de astăzi, să vă abonați și să-mi dați un like. Așa-i? Da, Sara care tot aruncă. Așa că o să închid clipul aici și ne auzim în următorul, până nu devastează toată casa și până nu vin din nou vecinii la ușă.